Bravo! Hai, altul! Hai încă o dată! Hai, Dimi! Steli, cheamă-i mă! Ei, aveți grijă, aveți grijă! Alexandra, așteptați unii după alții! Hai! Hai! Hai, Dimi! Ia-l pe Ianis, Stea! Luați-l pe Ianis, Alexandra, ia-l pe Ianis, să sară și el. Haide, Steli, Ianis! Stea, ia-l pe Ianis și pe Tea! Stea, ia-l pe Dimile! Ia-l pe Steli, hai! Hai, Maria, o iuies! Nu, de mână! De mână, mă! De mult? Cotează! A sărit! Ia-l știi! Sare singur la mână, să nu sare singur! Haide, hai! Sus acolo! Hai, Steli! Ia, du-te pe geamă! Bravo, hai, peste foc! Hai, Ianis! Hai, du-te Nicanor, Ianis, hai că mai e foc! Hai! Hai! Maria, iuiaste, Maria! Hai și Maria, că v-ați puțin! Hai, Ianis! Da, mă! Hai, Andrada, Știni! Haide! Andrada! Haide, Știni, haide! Așa-ți! Așa, bravo! Nu ți de Maria, mă, unde ești? Haide! Și voi, băieți, și ca să ne fie de sănătate la toată lumea! Ștefane, unde ești? Așa-ți, O te rugă! Haide, Ianis! Bravo! Gata, mergem! Da, va să iau! Nicanor! La finul! Opa! Gata! Ce facem? Acum strângem și plecăm acasă. Hălăța, ce mai stăm acum? Nu mai, că noi strângem. Schimba ta!